Deschideți porțile! Vă dăm viața și libertatea! Cine sunteți voi? Stăpânii lumii! Veți ajunge, dacă noi vom pieri. L-am nimerit. Ba, eu l-am nimerit. Dar a cui e săgeata asta? E a ta. E pe aici. Nu poate fi departe. Unchiul Luper ne cheamă. Mai bine ne întoarcem. Ah, vrei să te întorci din drum ca să nu vezi că cerbul a fost lovit de mine. Hai. Cât e de trist. Ochii sunt plini de lacrimi. Ai avut dreptate, tu l-ai lovit. Tragi destul de bine. Uiți că eu te-am învățat să ochești. Unde umblați, mă? Ați meritat să vă frângoasele. Mă face să bați munții după voi? Păi noi am... Tu să taci? Adică nu. Ia ghiciți ce veste vă aduc, Ce? Nu, ghicește. Întrecerea tinerilor? Da, săptămâna viitoare la Argidava. Hai, lăsați-l și mergeți după mine. Ne așteaptă Decebal. Mă ajungeți din urmă. Hai, cine sosește primul? Hai! Ei, ai ajuns? Dacă ai avut un cal mai bun? Asta o spui tu. Sunt mai bună călăreață. Nu mă ajuți? Nu te duci după apă la izvor? Nu?
Ar trebui să știi că un războinic nu face treburi femeiești. Na, războinic. Hai să te duci după apă? Hai să te duci? Ia spune, cine se duce după apă? Cine se duce după... Ah, mă doare. O să-ți pară rău că nu te-ai dus. Îți pregătisem ceva. Mă păcălești. Meda! Meda! E al meu? Da, e al tău! Mi-l dai mie? Da? Heia! Hai! Fuscus, vrei să arăți acestor nepricepuți cum se aruncă o suliță? Legiunile de la Rin. Pariez pe 10 ulcioare de Falern, că sulița lui se va înfige în mijlocul țintei. Joci pe mâna mea? Ți-am dat prima lecție, arată-te demn de încrederea mea. Ca întotdeauna vii la timp. Spune-mi cum se face că scumpul nostru împărat, Domitian cel iubit, n-a venit odată cu tine? Credeam că este mult mai grăbit să culeagă laurii victoriei și să cumuleze titlul de Dacicus. Va fi aici în 4 zile. În 4 zile, spui? Da, e în urma mea. Casa imperială se mișcă mai greu decât cavaleria. Și sunt sclavi, foarte mulți sclavi. Bărbați, femei. Și ce femei, dragă Fuscus. A luat tot. A luat doctori, a luat bucătari, a luat și istorici, iar din Asia mică artiști. Și foarte mulți contabili pentru tezaurul dat. Iar ca să fie bine păzit, împăratul a reținut lângă el a 5-a legiune italică. Mai bine ar fi rămas la Roma.
Pentru toți. Pentru noi și chiar pentru el. În fine, să profităm de aceste 4 zile. Și mai ales tu. Pentru ce mai ales eu? Hai, vină. Vină. Tată! Oh. De când te-am văzut, ai devenit puternic ca un urs. Iartă-mă, sunt vesel că te văd. Mi-ai lipsit tu și sfaturile tale. Te-ai descurcat bine singur. Ațius, poți fi mândru de fiul tău. Pe toate câmpurile de luptă s-a acoperit de glorie. Oh. Și de praf. Permitem dar să șterg urma acestui lung marș. Ai baia mea la dispoziție. Mă voi grăbi. Ațius, Domitian e aici peste 4 zile. Câți soldați s-a păstrat cu el? A 5-a legiune italică, pe care am condus-o în Siria. Șeful actual e un bun soldat, dar îi plac vinul și banii. Îi va avea. Se pare totuși că pentru ceea ce vrem noi, cel mai greu de convins va fi Severus. Știu. Eu l-am crescut astfel, încât să se țină cât mai departe de intricile care macină Imperiul. Presimt că în prima bătălie divinului Domitian îi se va întâmpla o nenorocire. Nu trebuie să fie nicio primă bătălie. Ațius, între noi. Știi că poți avea încredere. Pentru ce nu vrei un război contra Dacii? De la începutul relațiilor noastre, de când erai un biet ofițer și nu știai cui să-ți vin sabia, până astăzi, când ești vestit și bogat, totdeauna eu am pus întrebări. Bine. Iartă-mă. Are să fie precum vrei. Așa e bine, Fuscus. Totdeauna a fost bine așa cum am spus eu. Și a fost bine totdeauna cum am hotărât eu. Iată-l și pe eroul nostru. Masa mea va fi mai simplă decât a lui Domitian, dar vă poftesc din inimă să o împărțim. Pentru victoria contra dacilor. Așa. Petreceți în orgii dezgustătoare. Ați crezut că sunt un ramolit obosit, că îmi trebuiesc 4 zile ca să ajung aici. De ce nu ești pe malul celălalt, viteazule Fuscus? Iată și pe Ațius, sufletul și nervul senatului roman. Ce cauți aici? Îmi aduci vești. Ele sunt rele, desigur, cum ar putea fi altfel. Te ascult. Sunt pregătit să aud orice. Curios. De ce s-au răsculat tocmai acum marcomanii? Poate aurul dacilor. Sunteți nebuni. S-au vânduți. Se renunță acum la acest război. Să mă întorc la Roma cu legiunile neplătite. Nu. Treceți imediat Danubiul. Aș dori să pot duce senatului și părerea lui Fuscus. Eu sunt militar, supus legilor Romei și hotărârilor luate de senat. Și spun, mi-ar trebui încă 5 legiuni să-i pot bate pe daci. Fuscus, la Roma mi-ai spus că o singură legiune îi spulberă pe barbari. Nici ultimul dintre soldații mei n-ar spune acest lucru. Sunteți înțeleși cu toții. Ați vrea să mă întorc la Roma, bătut de daci cu legiunile neplătite și nemulțumite. Tu ce spui, Severus? Sunt pentru război. Dar să nu uităm că însuși Iulius Cezar considera că înfruntarea cu dacii va depăși greutățile războiului galic. În clipa aceasta meditez mai mult asupra sfârșitului lui Cezar decât asupra cuvintelor lui. Domitian, să vorbim deschis. Pe tine te preocupă mai mult aurul lui Decebal decât victoria asupra dacilor. Totdeauna am spus că oamenii bogați sunt și foarte inteligenți. Nu crezi că o solie condusă de un om abil ar putea obține de la Decebal fără război ceea ce tu dorești atât de mult? Și cine să fie acest om? Acum 10 ani, venind din Asia Mică, am dus tratative fructoase cu Duras, fostul rege al dacilor. Bine, du-te, dar ia însoțitor din garda mea personală. Între timp, construiți podul. Argumentele tale în fața barbarului vor fi mai bine înțelese dacă cele 12 regiuni se vor afla pe malul stâng. Voi fi bun cu barbarii. În fond, nu-mi plac războaiele. Poate aș fi poet, dacă nu mi-aș aduce aminte de soarta lui Nero.
Prevederea a fost scurtă. Permitem să te însoțesc încolo. Voiam să te rog același lucru. Ani de zile am așteptat această clipă. Am așteptat-o și m-am temut de ea. Aș vrea să înțeleg ce-mi spui. Sunt atâtea lucruri pe care nu le înțelegem, fiul meu. Suntem ca o scoică în care am vrea să cuprindem nemărginirea mării și vuietul ei. Uneori viața ne silește să ne ascundem chiar în fața celor mai dragi. Fiule, ai încredere în mine? Știi bine că în lumea asta, pentru mine, primul om ești tu. Așa să mai stăm câteva clipe împreună. Da, tată. Atunci să previn garda care te va însoți. Căutați peste tot! Domitian, lasă-mă să fiu primul care intră în luptă! Senatul și poporul roman a pierdut pe cel mai bun dintre noi. Sufăr. Voi trimite urna cu cenușa lui la Roma, pe care a iubit-o și a servit-o ca nimeni altul. Iar barbarii să cunoască mânia Romei. Ați rămas 5 în marea întrecere. Luptați cu cinste, să învingă cel mai bun.
Au mai rămas 3. Se cunoaște învățătura mea. Deși între noi fie vorba, eu și asta știam mai bine. Ați văzut? Decibal. Romanii trec peste Donaris. Am ucis primul nobil care ne-a călcat pământul. Era singurul roman care nu trebuia să moară. Am crezut că e bine. Cotizo, nu câștiga tu. Tu ești nebună. Nu, nu sunt nebună. Va fi război, Cotizo. Te rog, nu câștiga. M-ai înțeles? Foarte bine. Da, promite-mi. Îți promit că am să câștig în trecere. Decebal, cel mai bun a câștigat. Fiul tău. Nu! Îi așteptăm aici și facem una cu pământul. Cum adică? Eu, o luper, să fug din fața romanilor ca muierile? 12 legiuni, 72.354 de oameni. Îi conduce generalul Fuscus. De unde știi? Zoltes. Și din această clipă până crăpăm sau învingem, numai eu poruncesc. Copiii, femeile și bătrânii pleacă în munți. Iar tu îi vei ține pe romani aici până la miezul nopții. Și să nu îndrăznești să mori ca un erou, că-ți rup oasele! Tată, nu ne-ai învățat să fugim. De ce nu rămânem aici să înfruntăm pe romani? Războiul acesta trebuie ocolit, Cotizo. Iartă-mă, dar vorbești la fel ca Meda. Eu în locul tău n-aș întoarce spatele romanilor. Fiul meu, oare tu și ceilalți nu mai aveți încredere în mine? N-am vrut să spun asta. Toți te iubesc și te vor urma. Iar eu sunt mândru că sunt fiul tău. Du-te. Ia-o pe Meda și ajută oamenii. Vă ajung din urmă.
Pare părăsită. Da, și este pentru prima oară când suntem primiți cu flori. Se retrag, i-am pus pe fugă. Nu, tinere. Atacul abia începe. Privește.
repede! Trebuie să trăim până la miezul nopții. Auzi, trebuie! Mai repede! Pentru atacul cetății! Cavalerie! Înainte! Felul în care ai luptat îți face cinste. Tatăl tău, ilustrul Acius, va fi răzbunat. Ce miros! Și acum, Fuscus, prizonierii. Marcus. Cum? Doar un prizonier? Te-ai bătut bine. Vorbește și vei afla generozitatea Romei. Unde e Decebal? Dacă aș avea și eu o armă, n-ai mai fi atât de viteaz. Om nespălat pe față. Vrei o armă? Ia-o.
strălucitor și fără gust. Trebuiau toate acestea pentru niște barbari care vin să se supună? Domitian, tronul i-a aparținut chiar lui Buierevista, unul dintre adversarii cei mai puternici ai lui Cezar. Dacă îi primește aici, barbarii vor fi impresionați. Atunci să-i zguduim, Fuscus. Să intre barbarii. Care dintre voi e Decebal? Decebal este marele rege al dacilor liberi. Purtăm solia sa către împăratul romanilor Domitianus. Ești tu? Vă ascult. Un șoarece, o broască, o pasăre tolba cu săgeți, un fier de plug. Solia voastră mi-a făcut plăcere, sunt un adept al păcii. Condițiile mele vor fi transmise lui Decebal de către trimisul meu. Plimbați-i pe sol prin tabără să vadă cât mai mult. Descrie uimirea și groaza lor în fața înțelepciunii mele. Fuscus, tu știi ce înseamnă toate astea? E un obicei întâlnit adesea la barbari. Își ascund mândria prin fabule naive. Șoarecele reprezintă solul, broasca apele, iar pasărea cerul și zborul ei în libertate. Săgețile arată armele lor, iar fierul de plug bogăția pământului. În concluzie, poți fi sigur că Decebal ți se supune. Scrie aceasta. Scumpul meu Fuscus, încă o dată m-ai uluit cu puterea ta de pătrundere. Cu animalele faceți ce vreți voi, iar coleviile le voi păstra ca amintire a perspicacității tale. Severus va duce răspunsul nostru. Salut, Decebal! Fii binevenit, generale Severus. Ce solii îmi trimite stăpânul tău? Domitian, împărat al Romei, a descifrat cu bunăvoință mesajul tău și îți răspunde. Primește supunerea ta. El va veni la Sarmisegetuza și te va încorona cu mâinile sale rege al Daciei, client al neînvinsei Rome. Iar pe tine, Decebal, pentru meritele tale, senatul te va numi pe viață prieten al poporului roman. Am terminat. Generale Severus, după obiceiul străbunilor, sunteți oaspeții noștri. Beți din vinul acestui pământ, unde s-a născut Dionisos. Iar mâine vom vorbi despre stăpâni și sclavi, pentru că mâine ne vom cunoaște mai bine. E rândul tău, romanule.
Vreau să te întreb ceva, Decebal. Pe unde mă poartă destinul și zeii, încerc să pricep viața celor cu care luptăm. Spune-mi, de ce râd daci înainte de a muri? Te lauzi, romanului, că ai văzut daci murind. Beda, dar nu-i ocupă de vinul oaspetului nostru. Iartă-mă, tată. Nu servesc un roman. Romanul acesta este oaspetele meu. Toarnă-i vin, Meda. Războinicule, ia și tu niște smeuri. Iartă-mi insistența, Decebal, dar e foarte important pentru mine. De ce râd daci înainte de a muri? Zamolxes ne-a dat mai multe vieți, Severus. Cum se cuvine să plecăm din această viață spre alta în care ni se vor dezvălui alte taine ale cerului și pământului? Plângând și văietându-ne, ori râzând, ca Zamolxes să vadă bucuria și mulțumirea noastră. Dar romanii, cum mor, generale Severus? O să-i vedem noi curând. Iartă-i pe copiii mei, generale. Sunt ca lupii tineri. Trebuie să muște ca să le crească dinții. De unde ai luat acest medalion? Îl am de la tatăl meu. Atius era singurul roman a cărui moarte n-am dorit-o. Sunt multe lucruri pe care nu le înțelegem, Severus. Suntem ca o scoică ce-ar vrea să cuprindă în ea întreg vuietul mării, cu toate tainele ei. Aș dori mult să înțeleg, Decebal. Vino cu mine și ai să înțelegi. Aur avem, Severus. Poate aurul și bogățiile sunt blestemul nostru. Aprind dura sau prea marea dragoste a străinilor față de noi. Unii sunt puternici, încă neînvinși. Știu, i-am primit ca prieteni oricând, niciodată ca stăpâni. Aceasta e legea pământului nostru, legea fiecărui om. Și dacă noi, cei de acum, vom pieri, legea va rămâne. Aici odihnește cenușa celor care au luptat pentru ca niciodată pe grumazul nostru să nu apese picior străin. Regi, preoți, șef de trib, Oroles, Burebista, Deceneu, Scorilo. Iar aici trebuia să fie cenușa marelui șef Zoltes, pe care l-ați cunoscut sub numele de Atius, tatăl tău. Acum 40 de ani a plecat la Roma, luând numele unui patrician roman ce trăia în Mösia. În fiecare an îi trimiteam o corabie plină cu aur. Porțile Romei s-au deschis, aurul fiind o cheie minunată. Prin Atius știam tot ce se urzește la Roma. Acum înțeleg de ce nu dorea războiul împotriva voastră. Moartea lui? Pumnul de pământ? De ce nu mi-a vorbit de asta niciodată? Te-a învățat meseria armelor în cea mai strălucită armată a lumii, ca să poți fi într-o zi folositor al lor tăi. Erai prea tânăr
să-ți poată destăinui secretul său. Iar astăzi e prea târziu. Și acum? Ce vrei de la mine? Ce-ai trezit în inima fiului lui Zoltes? Până și lupul îmblânzit se întoarce în pădure la chemarea lor săi. A fost chemarea mea destul de puternică. În clipa aceasta ești tot atât de singur cum sunt eu în fundul pământului, așteptând semnele lui Zamolxes. Îi vei putea învinge. Au pierdut bătălii, dar n-au fost învinși niciodată. Sunt încăpățânați, puternici, mulți, lacomi. Atunci să le dăm aurul pe care îl cer. Niciodată. În întuneric și singurătate, sufletul capătă alte măsuri decât ale oamenilor. Uneori biruința asupra mândriei este mai grea decât biruința în lupte. Gândește-te, Decebal, nu e mai bine acum să-ți învingi mândria? Mare preot, dacă oamenii de pe pământul acesta al nostru vor învăța că pot trăi și ca robe ai altora, atunci suntem înfrânți pentru totdeauna. Dar dacă ne vom bate în așa fel încât de-a lungul veacurilor să le fie rușine și acelora care în sinea lor se gândesc la plecarea grumazului, atunci noi am câștigat și vom rămâne aici, oricâte furtuni vor trece peste noi. Decebal, dacă vei hotărâ război, un sol trebuie trimis la Zamolxes. Cunoști legea strămoșească. Trimisul va fi. Știu. Aștept un răspuns, Severus. Eu aștept un răspuns, Decebal. Pentru a-l duce împăratului meu. Fuscus n-a fost un bun tălmaci. Iată ce spun aceste lucruri. Dacă nu vă veți ascunde în pământ ca șoarecii, în ape ca broaștele, în văzduh ca păsările, nu veți scăpa de săgețile noastre, pentru că noi muncim acest pământ. Spune lui Domitianus că primesc totuși pacea voastră. Dacă fiecare cetățean roman îmi va plăti 2 galbeni pe an. Generale Severus. Înainte de a-ți revedea tâlharii, vreau să-ți spun, n-ai dreptul să porți acest semn sfânt când îți vei mai ucide frații. Cotizo, fiul al lui Decebal, fii mândru, bucură-te. Ești cel mai curat, cel mai bun, cel mai viteaz dintre fiii noștri. Ai auzit dorințele fraților tăi. Prin tine ele vor ajunge la Zamolxe, zeul cel mare. Băiatul, tati,
Iată ce cere lui Zamolxes. Ploi pentru pământul neamului meu. Unire și pace pentru totdeauna între noi. Biruința asupra dușmanului. Solul nostru a plecat către Zamolxes. Bucurați-vă! Ce mai așteptați spre a vă bucura? Se îndoiește careva că fiul meu n-a fost destul de curat și viteaz pentru a fi ascultat de Zamolxes? Zei întârzie cu răspunsul lor. Cu atât mai rău pentru ei. Am zis, veseliți-vă!
De ce, tată? De ce? Meda, nu putem merge împotriva legii. Nu cred. Dar ceea ce faci acum nu este împotriva acestei legi. Legea nu spune să aștepți ploaia, ca să încăza Molxes. Ne-am împlinit dorințele. Privește cerul. E senin plin de stele. De ce te bucuri înainte ca cerul să vorbească? De ce l-ai sacrificat pe Cotizo? Taci, Meda. Dacă fratele meu ar fi căzut luptând cu arma în mână, n-aș fi vărsat lacrimi. Aș fi râs ca și el la marea despărțire. Nu cred în acest zeu, care nu ne cunoaște dorințele, decât prin trupul sfârtecat al fratelui meu. Legea asta nu e bună. Legea e una, așa cum au făurit-o strămoșii noștri. Bună sau rea? Așa cum pământul acesta e al nostru. Bun sau rău? Unde-i ploaia pe care aș cerut? Unde? Cotizo n-a fost cel mai frumos, cel mai bun, cel mai viteaz. Zeii nu-l ascultă. De ce? Taci! Unde-i ploaia? Pleacă! Zamolxe. Trimiteți caii pe înălțimi, mai repede! Cu vesti de alimente și de răniți. Hei! Înapoiați-vă! Ce ai? Înaintăm încet, ca melcii. Nu le da niciun răgaz. Scoate-le sufletele! Te-am întrebat ce ai. Vechea mea rană mă supără. Mi se întâmplă să nu văd nici măcar la 5 pași. Ești obosit, Fuscus. Ai nevoie de odihnă, legiunile la fel sunt extenuate. Să ne oprim. Nu, trebuie mers până la capăt. Slăbesc, Severus. Unde-i curajul cu care ne-ai obișnuit? Ce mi reproșezi? Nu-mi fac datoria? N-am spus asta. Ai dreptate. Mi-e silă de războiul ăsta. Poate pentru că tata nu-l dorea. Prostii. Am un plan, Severus. Ce plan, Fuscus? Când va veni momentul, vei afla. Totdeauna a fost bine, așa cum am hotărât eu. Împinge-i înainte. Nu mai pierde timpul. Marcus! Ce stați? Împingeți! Înainte!
Domitian, aflu că mi-ai oprit 2 legiuni, cele mai bune, și că le ții aici pentru tine. Vreau să știu pentru ce. Ca să mă păzească. Vezi tu, scumpul meu Fuscus, trecerile tale de la nemăsurată prudență la nemăsurată temeritate mă înspăimântă. Sunt subtilitățile unui mare strateg. Eu nu le înțeleg. Și de lucrurile pe care nu le înțeleg, mă tem. Du-te, zdrobește pe daci. Voi veni și eu. Forța mea e că apar totdeauna la timpul oportun. Ce geniu! Ai scris? Când cu uimire văzut au și dacii a Romei virtute înaltă, își lepădau rușinați ale lor obiceiuri barbare. Când cu uimire văzut au și dacii a Romei virtute înaltă, își lepădau rușinați ale lor obiceiuri barbare. Fuscus, cavaleria generalului Severus a întâlnit oastea barbară. Și ce face? Așteaptă să plece la atac. Așteaptă! Ce aștept, Severus? Ai în fața ta barbarii și țin loc cea mai bună cavalerie a Imperiului. Observă mai bine terenul. Mi-e frică de o cursă. Am trimis cercetași în defileu. Cercetași? De ce? Ți-e frică de adunătura asta de sălbateci? Uită-te la stânci și ai să înțelegi. Eu nu văd nimic. Îți ordon să ataci. Norocul ajută pe cei îndrăzneți. Pe răspunderea ta, Fuscus. La S-au prins în cursă. Înapoi, plecătoare, înapoi! După mine!
Nu pot admite ca o legiune ca a voastră să fie învinsă. Voi ați fugit ca niște lași. V-ați lăsat pe câmp până și stindardul pe care Cezar l-a predat în anul înființării voastre. Rușine vouă! Ați abandonat inamicului cadavrul șefului vostru, generalul Severus! Generalul Severus avea încredere în voi. El și-a bazat atacul pe al vostru curaj. Desigur, planul lui îmi părea temerar și eu m-am opus. Dar niciodată el nu s-a îndoit că nu o să răspundeți la apel cu elanul și bravura necesară. Pentru că era entuziast, am cedat. Acum o regret. Vă consider trădători. Meritați o pedeapsă. Cea mai grea. Legiunea de la Rin va fi decimată. Veți începe numărătoarea. Primul să fie el. Acum aveți bine, Fuscus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4.
În sfârșit ai hotărât să trăiești. Mult a durat. Ți-e foame? Uite, bea. Bea-l tot. Vezi că e fierbinte. E vin amestecat cu sânge de urs. Destul cu lenea. Hai, în picioare. Îți place carnea de urs? Da. Am auzit că la Roma mâncați limbi de păun. Și ce mai facem noi la Roma? Tot felul de ticăloșii. De ce m-ai îngrijit? Nu te privește. Odată a căzut din vârful unei stânci și a rupt piciorul. Eu l-am îngrijit. Strângea din dinți ca să nu plângă. Sunt ale lui? Nu mă întreba. Hai, vino. Nu crezi că oamenii trebuie să trăiască și să fie fericiți? Nu m-am gândit. Până acum n-am fost decât soldat. Ridică-te. Pământul are putere ascunse și tu ești încă slab. De ce te-ai îmbrăcat așa? Am făcut rău, am găsit în colibă. Nu te supăra. Să nu mai umbli singur. Poți fi văzut. Unde suntem aici? Pentru ce? Tu vrei să pleci? E singurul lucru la care nu m-am gândit de când sunt cu tine. Voi, romanii, unde vă duceți după moarte? Este o legendă. Un fluviu, o luntre, dar nu știu să fi revenit cineva de acolo. El va reveni. Cine? Fratele meu. Cotizo?
Meda! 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 Iată-ne din nou împreună, generale Severus. Să mergem la Decebal. Ial, a fost a lui Cotizo. În genunchi, câine. Asta s-o faci tu. Lasă-le singuri. Iată, m-a dus aici ca prizonierul tău, Decebal. Pare obosit. Foarte obosit. De ce te uiți așa la mine? Ce vrei tu, să trădezi? Să comand cavaleria dacă? Nici ultimul roman n-ar face-o. Nu, nu, nu! Chiar tu m-ai disprețui. Am avut un singur băiat, Severus. Când ai venit la noi, Cotizo trăia. Știam că va trebui să moară dacă începe acest război. Semănați. Ești curat, Severus, și cinstit ca și el. Atunci, în noaptea aceea, când între noi doi se hotăra soarta copilului meu, am nădăjduit. Nu te-am putut ruga, pentru că era vorba doar de copilul meu. Acum e vorba de tot. Și te rog. Vreau să te ajut, Decebal. Ce pot face pentru tine? Convinge-l pe Domitian să înceapă tratative. Îmi trebuie timp. Nu, nu. Timp. Nu, Ce-am e câștigat? imposibil. Legiunile sunt neplătite de mult. Sunt nemulțumite. Dacă îți dau drumul, ce ai să faci? Datoria. Tu mă înțelegi, Decebal. Ial. Meda mi-a spus că se va ruga zeilor ca să scap cu viață. Și eu aș vrea să scap cu viață, băiatul meu. Și să nu ne întâlnim mâine. Hei! Duceți-l pe fiul lui Zoltes. E liber să meargă la ai săi.
Ești gânditor, stăpâne. Severus! Prietene, de unde vii? Du-te. Pentru ce mi-ai decimat legiunea? Pentru ce l-ai ucis pe Marcus? Pentru că știa prea multe. Severus, a sosit timpul ca soldatul virtuos care ești să devină un șef, implacabil și tare, un stăpân. Roma are nevoie de un biș și de mâini foarte tari. De ce l-ai ucis pe Marcus? Marcus, dar cine? Nu-l cunosc. Niciodată nu l-am văzut. Ți-a salvat viața la Argidava. Severus, m-am săturat să cucerez victorii pentru alții. Pentru niște imbecili și retragați. Eu, Fuscus, am făcut 2 împărați, Vespasian și Domitian. E de ajuns. Acum e momentul ca aici, în Dacia, legiunile să aleagă pe un al 3-lea. Un împărat care să revină la Roma plin de glorie, plin de aur, cu Decebal legat de carul lui. Un împărat care să risipească pâine și jocuri de circ pentru plebe. Un împărat care să împingă și mai departe frontiera Imperiului și în fața căruia toată lumea va tremura. Sărmane, Fuscus. Ești un prost, Severus! Atius avea aceleași ambiții. Și știi pentru ce? Fiindcă tata era dac. Și nu dorea decât să-și apere poporul. Și să nu lase târât în sclavie. Ah, da. Acum înțeleg de ce se opunea acestui război. Îmi pare bine că a murit. Destui stăpâni. Acum am în mână 12 legiuni. Atius străin vreau înfrângerea lui Domitian. Atius mort vreau victoria lui Fuscus. Nu-mi pasă că tatăl tău a fost dac. De mâine ești guvernatorul Daciei. Totul e străin de mine. Severus! Te disprețuiesc. Scumpul meu Severus, n-ai putut ajunge la timp să împiedici nenorocirea. Viteazul Fuscus a căzut într-o capcană a barbarilor. Suferă. Zelul său i-a fost fatal. Voia să facă totul cu mâinile sale. Îi vom consacra un cânt în poeme. Să mergem. Legiunile te așteaptă. Condu-le la victorie.
Te numesc de pe acum guvernator al Daciei. Îmi plac numai eroi vii. Sărmanul, Fuscus! De ce stăm? De ce? Să împrăștiem. Eu pornesc. Te-am poruncit să stai alături de călăreții tăi, Oluper. Dacă tu nu știi ce trebuie să faci, atunci am să-ți arăt eu. Hai-ia! Hei, romanilor, iată steagul vostru. Hai da! Hai da! Hai! Ai văzut? I-am scos din bârloc. Aici să stai.
E tot ce am putut să fac pentru tine.